aveți poze. Aici stați un pic, asta e pe fata meu în place și ăsta și ăsta și ăsta și ăsta și ăsta. Îmi place pe toate skin-urile. Eu am făcut ăsta. Am luat pe toate skin-urile. Sunt a mele, știți? Și pun pe tabletă. Și să vedem, să zice vecina mea. E fain. A zis e fain, mie îmi place și asta și asta mai pe fata. Asta e pe fata mea, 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 pe fata mea. Wow! Ăsta și m-am